Ce tip de antrenament e mai recomandat să faci pentru a te menține în formă odată cu înaintarea în vârstă? Antrenamentele de tip cardio sau antrenamentele de încărcare? Cele două tipuri de antrenamente produc adaptări diferite, însă la fel de importante pentru sănătate și pentru a încetini procesul de îmbătrânire. Dacă antrenamentele de tip cardio susțin sănătatea sistemului cardiovascular, inima, vasele de sânge sau susțin o funcționare eficientă a mitocondriilor din celule, iar lista poate continua. Asta se traduce printr-un risc scăzut de a face boli cardiovasculare și faptul că oboseala intervine mai târziu atunci când realizezi activități uzuale, o capacitate mai mare de recuperare după efort, de recuperare după accidentări sau boli. Antrenamentele de forță previn pierderea masei musculare, a densității osoase, previn de asemenea încetinirea metabolismului și așa mai departe. Iar asta se traduce printr-un corp mai puternic, mai puțin expus accidentărilor, o capacitate mai mare de a te mișca și de a ridica greutăți în viața de zi cu zi, o compoziție corporală mai bună și așa mai departe. Dar acestea sunt doar câteva aspecte pe care le-am menționat. Astfel, din perspectiva mea, ambele tipuri de antrenamente ar trebui să fie prezente în rutina unui om care a trecut de 30-35 de ani și vrea să-și mențină corpul și sănătatea în general într-o stare cât mai bună odată cu înaintarea în vârstă.